Na, numără. Zi. Hai, numără. Wow! Hai, numără, cum ai numărat mai înainte. Hai să te aud. Număr eu prima dată și după aceea tu. 1 2 3 4 5 și 6? Știi și 6? Na, hai să vedem. Zi. Numără. 1 2 3 4 5 Ce-ai văzut acolo? 5. Mai numeri odată. 1 2 3 Așa, mai departe. 4 5 Că nu știu cum de ai învățat tu să numeri așa. Habar n-am. Cine te-a învățat să numeri, puiule? Cine te-a învățat să numeri? 1 2 Voicu te-a învățat să numeri. Tata. Tata? Nu pot să-ți dau aparatul acum, că uite ce mutară ești.